beneficiază de acest corner. Atenție! Oyarzabal pentru Nico Williams. Nico Williams încearcă driblingul. Iese Vozinia și va... Singura lovitură de la colțul terenului. Nico Williams și cu Curea. A intrat în ultimele 5 minute centrala lui Pedri. A urcat și cu Barci. Uitați unde este fundașul central al Spaniei. Lamine Yamal, trage Lamine Yamal. Mingea lovește pe Oyarzabal. Insulele Capului Verde pot pleca pe contraatac. Mai au însă energie. Sunt 4. Cât de bine a rezistat João Paulo. Luis de la Fuente, căruia nu-i vine a crede cu siguranță. Însă fotbalul ne-a învățat că există și astfel de surprize. Dacă nu cumva se întâmplă ceva. Dani Olmo pentru Lamine Yamal. Excelentă această reprezentativă Capului Verde, care tactic a știut să sufere peste 90 de minute. Atenție! Cucurea învăluie încă o dată. A făcut-o de zeci de ori în această partidă. Nico Williams încearcă să dea cu exteriorul către urcarea lui Oyarzabal. Pedri, Dani Olmo, Yamal. Centrarea acestuia e greu, este aproape imposibil. Aici însă o greșeală individuală face diferență.